un profesor Orniș a luat niște persoane care au avut infarct de miocard. Ce înseamnă infarct de miocard? Eu explic tot. Însemnează că s-a înfundat în inimă un vas. Și regiunea în care vasul acela activa a murit. necrozat. Și s-a făcut ca lemnul. Deci în inima celor care au infarct este o bucată tare ca piatra. Un fel de cicatrice? Nu cicatrice. E o bucată tare care a murit. E o bucată de cadavru, dacă vreți. Așa. Oh, Păi dacă e moartă, da, da, da. dar în așa fel că în organismul o acoperă și rămâne acolo bucata asta și în inima se contractă și plăcuța asta acolo. Ok. Așa. Ce a făcut profesorul Orniș? A luat din ăștia cu infarct și a spus, uite ce, eu vă dau un regim. Pentru că pe foarte mulți din aceștia e operat și având un regim bun, au recidivat. Și hai să facem altceva. Nimic animal. Mișcare, bună dispoziție și urmărim în timp. Și după câtva timp, toate vasele s-au curățit, pentru că hrana vegetală curăță vasele. Pe când hrana animală înfundă vasele.